Salutare, prieteni! Astăzi vreau să vă arăt o aplicație pentru telefoane Android. Aplicația se numește Money SMS. Cu această aplicație primiți teste SMS, adică nu trebuie să faceți nimic și câștigați bani. De exemplu, astfel de mesaje primiți cam la aceeași oră. Aplicația plătește de la 2 euro. Eu tocmai am atins acești 2 euro și o să fac o retragere. Retragerea se face în PayPal. Să vedem. PayPal. Withdraw. Fiecare SMS primit costă 0,02 euro. Dacă o să introduceți acest cod, o să primiți 0,25 de euro bonus. Acest cod se poate introduce doar o singură dată, la început, la înregistrare. Momentan, anumite rețele mobile nu mai sunt disponibile pentru înscriere pentru că s-a atins numărul maxim. De exemplu, la Digi Mobil, Orange, Telecom și Vodafone nu se mai pot deocamdată. Se mai pot doar la Cosmote, Rom Telecom și Lica Mobile. În România. În străinătate nu știu. Se poate încerca și poate merge. Într-adevăr, acești bani am făcut cam în vreo 2 luni jumătate. Dar având în vedere că îi faci gratis, este ok. Am primit și plata. Aici am primit e-mail-ul cu plata. 2,03 euro. Direct în PayPal. Deci aplicația plătește 100%. Dacă doriți să o descărcați, puteți să o descărcați de pe site-ul lor sau din magazin Play și trebuie să vă înregistrați cu numărul de telefon și cu e-mail-ul. Și dacă doriți, bineînțeles, să introduceți și codul pentru un bonus de 0,25 de euro. O zi minunată vă doresc, numai bine!